Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să vedem relația și viața ta amoroasă încotro se îndreaptă. Citirea este valabilă atât pentru cei singuri, cât și pentru cei aflați într-o relație. Bun, s-au întors câteva cărți și le voi lua pe toate în considerare. În primul rând, văd aici o relație de suflet pereche, o relație de la inimă la inimă. Văd în egală măsură că împreună cu această persoană tu ai niște activități comune. Există multă iubire între voi. Este o iubire pură din ce văd eu aici. Însă văd că uneori apar certuri, uneori apar neînțelegeri, apar lupte. Unii văd că sunteți aici într-un triunghi amoros și văd că mereu sunt tot felul de discuții legate de gelozii, discuții care țin de, să spun așa, o a treia persoană sau sunt lucruri agitate aici între voi. În egală măsură, văd că cineva vrea să plece, cineva vrea să schimbe ceva anume. Poate chiar sunt tot felul de discuții legate de un drum, legate de o persoană care evită să facă acest drum. O întâlnire văd aici în următoarea perioadă sau, nu știu, poate ai avut deja o întâlnire în cadrul căreia au existat certuri sau au existat tot felul de neînțelegeri. Neînțelegerile acestea țin de bani, da? Sau țin de o femeie care este stabilă din punct de vedere financiar. Poate chiar e vorba de o împărțire de bani în unele cazuri. Văd faptul că sunt niște drumuri între voi și sunt niște discuții extrem de importante legate de o independență financiară. Poate chiar cineva are de împărțit niște bani sau niște bunuri aici și de aici apar tot felul de discuții. Cineva aici este într-un compromis și tare simt eu din cărți că nu îți spune. Sunt o persoană care își urmărește propriul interes și de asemenea este cineva care are niște probleme, da? Avem aici diavolul, o posibilă legătură cu zodia Capricorn. Se pare că relația aceasta a fost frumoasă la început. Ați făcut drumuri împreună, v-ați distrat, v-ați simțit bine, dar văd că în momentul de față sunt tot felul de discuții aprinse. Sunt tot felul de certuri legate de bani sau legate de o problemă materială. Poate cineva, ori tu, ori cealaltă persoană are de rezolvat ceva anume. În următoarea perioadă văd aici că o să afli niște secrete sau poate le-ai aflat deja, care să știi că te vor ajuta foarte mult să mergi într-o altă direcție. O să afli de un compromis, o să afli de o minciună. În următoarea perioadă văd foarte multă atracție erotică între voi, însă, repet, sunt niște minciuni, sunt niște lucruri care vor ieși la iveală. Văd aici că treci sau urmează să treci printr-o perioadă destul de apăsătoare în cadrul acestei relații. Vor fi tot felul de discuții, vor fi tot felul de lucruri tensionate. Pentru că e o persoană aici care îi place foarte mult să trăiască viața la maxim. Poate chiar discutăm despre un bărbat aici care ține foarte mult la bani, la prestigiu. Văd o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Hai să vedem mai departe ce urmează. Păi aici ce pot să spun? Că urmează o perioadă în care vor fi tot felul de discuții, o perioadă în care să știi că se mai află niște secrete, niște minciuni care ies la iveală, mai văd aici. Cineva care pur și simplu își urmărește propriul său interes și nu îi pasă de ceea ce se întâmplă. Cineva e mințit sau cineva află tot felul de lucruri.
sunt niște vorbe sau niște minciuni care se află și care au legătură cu străinătatea, cu o distanță mare sau niște minciuni care țin de o așteptare. E ca și cum această persoană ți-a spus să aștepți mai mult timp pentru că o să rezolve o anumită problemă și acum te trezești că adevărul este cu totul și cu totul altul. Da? Cineva care fuge dintr-o situație, mai văd aici. Vreau să vedem mai departe și apoi o să clarificăm puțin situația. O să vedem ce sunt cu aceste minciuni. Hai să vedem. Totuși aici văd o posibilă împăcare după o astfel de situație. Văd aici o legătură cu zodia Săgetător, însă în egală măsură văd că urmează o perioadă în care va fi nevoie să luptați amândoi foarte mult pentru această relație. Da? Dacă sunteți despărțiți, există șanse de împăcare, doar că pentru a menține relația, pentru a menține spiritul relației, o să fie foarte mult de luptă. Cineva va avea de luptat foarte mult. S-au întors două cărți. Văd aici că se găsește o soluție. Se găsește o soluție. Văd pe cineva care stă și studiază această problemă foarte intens, însă văd în egală măsură o pauză în această relație. Poate chiar văd aici o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Văd că această persoană merge și o să se intereseze de ceva legat de niște acte, da? Cineva vrea să rezolve o anumită problemă. E ceva legat de o casă, de o familie și se ia o decizie aici. Se ia o decizie extraordinar de importantă. Dacă ești o persoană singură, vezi că ai de rezolvat niște traume pe care după ce le rezolvi, să știi că apare o nouă persoană în viața ta. Vreau să clarificăm puțin lucrurile aici, vreau să văd neapărat ce sunt cu aceste vorbe, ce sunt cu aceste minciuni aici. Dar în primul rând vreau să vedem de ce este această tensiune între voi. Da? Bun, tensiunea are legătură cu o femeie, dar și cu niște bani. Vezi că e cineva aici care se gândește foarte mult pe zona financiară. Poate cine știe, e vorba și de tine, e vorba de faptul că vrei să fii mai respectată, vrei să fii mult mai bine văzută în cadrul acestei relații, vrei să clarifici o anumită situație. Deci sunt niște discuții aici legate de bani. Hai să vedem ce sunt cu aceste compromisuri aici, ce sunt cu aceste lucruri. Da, cineva văd că ți-a promis un lucru de mult timp și văd că nu se ține de cuvânt. În egală măsură văd o nedreptate legată de o persoană care se află la distanță mare de tine și poate să fie chiar și o așteptare foarte mare. Cineva te-a pus într-o așteptare. Uite, văd aici un cuplu, da, care trece printr-o perioadă de transformări, un cuplu care, să spun așa, se desparte, dar nu simt că e vorba de tine. Doar că parcă, nu știu, au rămas împreună sau mai țin legătura, tocmai pentru că au niște interese de natură financiară. Hai să vedem aici de unde este toxicitatea. Uite, văd că urmează să ai o întâlnire sau o discuție telefonică care, știu eu, să se finalizeze cu o supărare. Da? Cineva e supărat pentru că, repet, văd aici o așteptare mare. Văd că cineva a așteptat, cineva a încercat să facă, nu știu, ca lucrurile să funcționeze. Și hai să vedem aici mai departe. Ce este cu această trădare? Cu această supărare? Este o problemă legală, da? Sau e o problemă aici care ține în mod special de niște lucruri pe care cineva ți le-a ascuns. Simt că este o relație tensionată. Există atracție între voi, există întâlniri.
doar că, așa cum am spus, cineva evită această decizie. Uite, văd aici un bărbat care este foarte puternic din punct de vedere financiar sau o persoană căreia îi place să fie independentă, însă foarte important văd aici faptul că în următoarea perioadă cineva o să încheie ceva anume. Da? Și hai să, uite, și e vorba de un noroc foarte mare legat de o casă, legat de niște bani, dar văd și o veste rea. O veste rea care are legătură cu un alt bărbat sau cu un bărbat din casa ta, cineva care e supărat. În viitorul apropiat văd o activitate comună pe care urmează să o faceți împreună. Da? Dar aici iarăși văd totuși o persoană falsă. Și văd că urmează aici o schimbare foarte mare. O schimbare foarte mare în viața ta, o schimbare foarte mare în această relație. Dar, repet, e cu niște vești mai puțin plăcute pentru un bărbat. Fie că e vorba de tine, dacă ești bărbat, fie că e vorba de altcineva. Totuși văd în final o veste bună, un noroc în dragoste și niște sentimente care sunt foarte onorate. Văd aici o posibilă oficializare a unei relații, dar, repet, e cu o supărare pentru un bărbat. Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like, funcții gratuite pentru toată lumea și te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.